Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod cu Învață cu mine. Astăzi vom învăța lecția a doua la geografie, care se numește Populația Terei. Vorbim despre populația Terei, fiindcă până în secolul al XIX populația Terei a crescut lent, din motive cauze, cum știm. Slaba dezvoltare economică, maladii, conflicte. După anul 1900, populația a crescut într-un ritm mai accelerat, ajungând în anul 2017 la peste 7 miliarde de locuitori. Tendința de creștere a populației se va menține constantă până la nivelul anului 2100. Conform estimărilor ONU, populația Terei va ajunge în acel an la peste 10 miliarde de locuitori. Însă vor exista diferențieri teritoriale ale evoluției numărului de locuitori, cum știți. Ok, v-am pregătit și un PowerPoint pe care o să vorbim în acest episod. El arată cam așa. Se numește Populația Terei, evoluția numerică a populației. Putem vedea că evoluția... Ia să puțin, să mi-l pun eu altcumva. Uite, mi-l pun aici. Bun. Evoluția numerică a populației. În antichitate, populația număra aproximativ 150-300 de milioane de locuitori. Aproximativ 500 de milioane de locuitori la începutul perioadei moderne. În anul 1804 s-a atins 1 miliard de oameni. Între anii 1945 și 1970 este o explozie demografică în statele dezvoltate, adică baby boom, adică populația explodează, cum ar veni, adică crește foarte mult. Iar aproximativ 7,8 miliarde de oameni trăiesc în Terra în anul 2020. Așa este. Pe Terra, da. Răspândirea geografică a populației. Răspândirea oamenilor pe glob este neuniformă și știm asta. Există zone mai populate, câmpiile, văile, mărilor, fluvii, sau zone mai puțin populate sau nepopulate, deșerturile tropicale, zonele arctice, unde ori se află grade foarte mari, ori grade foarte mici. Știm și densitatea populației, acum știm și formula număr de locuitori pe suprafață, exemplu 120 de locuitori pe kilometru pătrat. Ok. Așa. Evoluția numerică, vedem și aici, estimarea, numărul de locuitori. Ia uitați aici. Numărul de locuitori scade până în anul 2100, albastru e cu 2100 și cu roșie 2017 anul. Ia uitați aici, în Africa crește, în Rusia crește. Ia uitați aici în Europa scade, mai în Europa scade. Iar în celelalte continente crește. Factorii care influențează răspândirea populației pe glob sunt naturali, climă, relief, resurse de apă, soluri, demografici, natalitate, mortalitate, migrație, socioeconomici, nivelul de trai. Cu cât salariile dintr-un oraș sunt mai mari, cu atât numărul de locuitori va crește mai rapid. Și 4. Istorie și culturi. Vechimea așezărilor, religia. Evoluția numerică a populației Terei a fost întotdeauna pozitivă, cu perioade de creștere mai rapidă. De exemplu, Revoluția Industrială, creșterea accelerată, explozia demografică, de care am vorbit, s-a înregistrat după anul 1960 datorită acestor factori. Iar creșterea calității vieții și a duratei medii a vieții. În anul 1850 erai sigur că poți să ai 36 de ani. În anul 1900, 48 de ani, în 1950, 67 de ani, în 2000, 78 de ani, iar în 2017 puteai să mori și la 75 de ani. Următorul. Avem diversitatea umană. Diferențieri rasiale, rasa albă, rasă mongolă, rasă negroidă, diferențieri confesionale religioase, creștinism, islamism, hinduism, budism, ateism, ortodoxism,
Mobilitate teritorială. Mobilitatea populației, migrațiile reprezintă deplasările oamenilor dintr-un spațiu geografic în altul din diverse motive. Se disting două categorii de persoane care migrează. Emigrant, cel care părăsește un spațiu geografic pentru altul, iar imigrant, cel care sosește dintr-un spațiu geografic din alt spațiu. Să știți de la mine. Știm că peste 3% din locuitorii Terei sunt migranți. Principalele cauze care îi determină să-și părăsească definitiv țara fiind căutarea unor condiții mai bune de trai, locuri de muncă, studii, refugieri. Migranții înregistrează două tipologii, cum am și zis, emigranți pentru țara, zona din care pleacă și emigranți pentru țara, zona de destinație. Ok. Așezările omenești. Am trecut acum la așezările omenești. Ce știm din așezările astea omenești? Că ele se împart în două categorii, rurale, sat, fermă, cătun și urbane, oraș, conurbație, megalopolis. Așezările omenești. Diferențierile dintre așezările rurale și cele urbane sunt date de numărul de locuitori, activitățile desfășurate, densitatea populației și structura clădirilor, mai înalte la oraș. În funcție de forma vetrei, zona unde se găsesc casele și anexelor caselor, satele se împart în sate risipite, în zonele muntoase, casele se află la distanțe mari una de cealaltă, sate răsfirate în zonele de deal și de podiș, casele sunt mai apropiate între ele, iar sate adunate în zonele... acum am văzut și eu. Sate adunate în zonele de câmpii, casele sunt foarte apropiate. Și cred că putem vedea și aici un exemplu. Aici putem vedea că sunt case, ce case avem aici? Păi cum am numit că se numesc? Case risipite. Astea de aici sunt case răsfirate și aici case adunate, cum v-am și zis. Ia uitați, case adunate în zonele de câmpie. Aici sunt de dealuri. Așezările omenești, în funcție de zona geografică și de materialele din care sunt construite casele, satele sunt de mai multe tipuri. Sub sau cuib, construite din piatră, specifice zonei mediteraneene, Grecia, Italia, Spania, Malta, cu izbe căsute din bârn, specifice zonelor montane, Siberiei și nordul Europei, cu case construite din cărămidă și piatră, caracteristice Europei vestice, cu case construite din chirpici, specifice Europei estice, cral, cu gospodării construite din lut și lemn, specifice Africii de Sud, iar iurte construite dintr-un schelet de lemn apropiate cu pâsla, specifice Asiei Centrale. Și putem vedea stup. Aici este și acele cu izbe. Izbele sunt aici. Aici căsuțele construite din cărămidă. Sunt fix aici. Ia uitați aici acele cu chirpici, cral și iurte. Cral și iurte. Așezările omenești. Oraș cu metropola. Oraș cu peste 1 milion de locuitori, cele mai populate metropole din lume sunt Tokyo, care are 37 de milioane de locuitori, mai mare decât țara noastră, care are 20 de milioane. Aproape 20 de milioane. New Delhi, 28 de milioane de locuitori. Wow! Megalopolisul este o grupare de orașe apropiate între ele, care însumnează un număr uriaș de locuitori, mai mare de 30-40 de milioane de locuitori. Și avem și niște exemple. Boswash, în estul SUA, între orașele Washington DC și Boston. Unde este acest Boswash? Boswashul este între Washington și Boston. San, în vestul SUA, statul California, iar orașul Los Angeles cu San Francisco și San Diego.
iar Tokaido, în Japonia, este cel mai mare megalopolis din lume, 60 de milioane de locuitori.